toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod. Da. Sunt împreună cu fratele meu aici, încercăm să facem... Ce facem? 2v2 sau pe Clash Royale? Da. Deci facem 2v2 pe Clash Royale. Acesta este cel de-al doilea video al nostru. Da. Eu am făcut unul cu Minecraft, dacă nu l-ați văzut. Sau nu cu Minecraft. L-am făcut cu cum să-ți bagi hack pe toate jocurile. Da, și eu am făcut un videoclip cu Clash Royale. Dacă nu v-ați uitat la el, vă recomand. Am de pe un like de la... Da. Vedeți ce arena sunt? Da, eu sunt arena 5. El e arena 4. Ne-a dat. Tocmai am intrat la 2v2. În arena mea. Bun. Ok. Era 2v2 parcă. Da. Asta nu e 2v2. Oh, vai. În fine, vom juca meciul ăsta și atât. Da, meciul ăsta atât vom juca. El are peca de Universul de Bani, pentru că sper să câștig. Mă fac de rușine. Te apeți, nu? Da? Păi ce vrei să fac? Simțitule. Păi ce vrei să fac? Aș loc să zici că nu apăr din astea. O, joc defensiv, nu pasă. Cred că am câștigat. Crezi? Chiar am câștigat. Crezi? Nu cred. Chiar am câștigat. Crezi? Nu cred. Din nou, rămân fără net. Vin lângă fratele. Ai câștigat. Și asta e. Acesta este cel de-al doilea videoclip. Am mai spus. Da, dau acum mai încetul. Bun, Da, așa. ca să știți, eu să-mi bag melodie. Pe fundal. Da. Mare brânză. Să vă așteptați de la el. Cu o melodie pe fund. Da. Deci până acum am filmat doar 2 minute, nu este de... Eu am filmat 2 minute, Dar 3 minute. putem filma cât vrem, pentru că peste noapte... Nu e de același. Nu, peste se va edita. Da. Bun, să vedem dacă suntem buni împreună. Poate suntem, cine știe, eu nu știu. Dar hai să atacăm. Jucăm așa frumușel. Nu e pasă, putem câștiga. 3 musketiers. Interesant, nu? Oare sunt arenă mare, nu sunt ca noi arene mici, nu suntem... Ați văzut, Alex este arena... Freeze împuțit! Da. Motherfuckers! Da. Oh my god, am pierdut. Plus că nici nu s-au apărat. A, ba da, cu frizul ăla. Da. Asta e, am pierdut. Da, ghici ce n-am eu la arena 5. Witch și Baby Dragon. Bravo. Dar n-am mai făcut odată level 7. Dar n-am. Nu-i bun? Că nu știu. Dar nu-l folosești oricum. Mai upgradez dată. Am înțeles pentru ce. Holy fuck. Doamne. Haide, intră. N-am ce să fac, așa că intru aici. Bun, aproape avem vărsate. Dar tot arena 4 sunt. Am ajuns în arena 5, dar... Eu am ajuns. Eu am ajuns și în arena 4 și nu vreau să recunoască.
Bagă și tu ceva în bruța mea. Cu asta am dat. Deci, da. Inferno Dragon, perfect. Mamă, Perfect, ăștia man. legendare, what? Perfect, man. Man, perfect. Perfect, nu? Da. Ce ne trebuia nouă? Da, fix ce ne trebuie. Graveyard, Mamă, perfect. ăștia-s plini. Man, Ăștia-s plini. perfect, man. Da, Graveyard, boss. dar ghiși ce? Azi am fost odată la prietenul nostru și a picat la unul contra Nightwitch. Și e din ce legendară. Nightwitch versus Nightwitch. Uh-huh. Nightwitch versus un mob care n-are nicio legendară. Fraier, tu la creier care... Acum o să Ia nu aici. pe prietene. Ce? What? Cu ce dăm acolo? Că... Ce? Hog? Fog. Pierdut. Bine, boss. Da, cred că aici vom încheia videoclipul. Da, este de ajuns 5 minute, perfect, să nu stăm la editat. Da, și cam acesta a fost episodul nostru de azi.